I know that in Romania there are many visionaries, clairvoyants, clairaudients. Știu că în România sunt foarte mulți văzători, clarovăzători, care au claraudiție. And we all know that this is very natural for every human being. Și noi toți știm că asta este starea naturală pentru toate ființele umane. But it does require the activation of our right brain hemisphere and make sure it's in balance with the left. Dar necesită activarea emisferei drepte și echilibrarea ei cu emisfera stângă. And what's so beautiful right now is what's happening with the energies coming in through the sun that I know many of you are aware of. Și ce e foarte frumos și se întâmplă acum, știu că mulți dintre voi sunteți deja la curent, cu energiile care vin din soare. As you know, there's been massive solar flares. Știți că sunt explozii solare masive, More than ever before. mai mult decât înainte. And there are people tracking what's happening with the human body as a result of these solar flares. Și sunt oameni care măsoară ce se întâmplă acum cu corpurile umane datorită exploziilor solare. They're finding that people are absorbing the solar flare energy, which is just pure Christed consciousness in through the crown chakra. Și au descoperit că oamenii absorb în corpul uman energiile și emanațiile solare din exploziile solare, care sunt doar energie cristică pură. And we know the word Christed doesn't just pertain to Jesus, but all these beings of great love. Krishna was Christed, Buddha is Christed, all of these things. Știm că energia cristică nu se referă doar la Isus, ci la foarte multe alte ființe, Buddha, Krishna și așa mai departe. The word Christed just means a beingness of pure love. Cristic înseamnă doar o ființă din iubire pură. So as many of you know, Așa cum mulți știți, that have been with me before, at the end of 2012, care ați mai fost cu mine înainte, știți că la finalul 2012, the majority of humanity, in fact 95% of people on earth said that they were ready and they wanted to live in peace. majoritatea oamenilor, 95% de pe planetă, au spus că sunt pregătiți și că își doresc să trăiască în pace. Even in my country on mainstream TV there was talk of the ending of the Mayan calendar. Chiar și în țara mea, pe canalele principale, se vorbea despre finalul calendarului maiaș. A lot of talk, it was the end of the world, but as we know, it was just the end of a certain way of being. Mulți spuneau că e finalul lumii, dar așa cum știm, a fost doar finalul unui mod de a trăi. But it got people thinking. Și i-a pus totuși pe oameni pe And gânduri. in their heart of hearts, 95% of people on planet Earth said, I'm done with duality, I'm done with war, chaos, violence, can't we live in peace, I'm ready. Și în inima inimilor, 95% din planetă au spus, am terminat-o cu războiul, cu dualitatea și așa mai departe, putem oare trăi deja în pace? They may not know how. Poate că ei încă nu știu cum. That doesn't matter. Asta nu contează. What matters is that in their heart of hearts they said, yes, I'm ready. Ce contează este că în inima inimilor ei au spus, da, sunt pregătiți. That collective call started to draw energy from the galactic, through the galactic core. Și această chemare colectivă a început să tragă energie prin miezul galaxiei. And that energy coming through the galactic core of this pure pro-Christed energy is flowing through our sun. Și acea energie acum curge prin miezul galactic și la noi prin soarele nostru. People are absorbing it through the crown chakra. E iubire cristică pură, oamenii o absorb prin cea de coroană. It's being pulled directly into the pituitary and pineal glands. Și e trasă direct în glandele pineală și pituitară. And the pineal gland, they are researching and finding it's producing more DMT. Și despre glanda pineală acum se descoperă prin cercetări că produce mai mult DMT. And it's a very particular molecule for the brain. They call it the spirit molecule. Care e o moleculă specială, se numește molecula spiritului. And it's creating harmony within right and left brain hemispheres with everyone. Și creează armonie între emisfera stângă și dreaptă pentru fiecare. So I'm meeting a lot of men now and they're making big life changes. Și acum întâlnesc mulți bărbați care fac schimbări majore de viață. And when I ask them why, what prompted that decision, Și când îi întreb ce anume v-a determinat, they're saying
things like, it just felt right. Ei îmi spun ceva de genul, am simțit că așa e corect. Now that's normally what a woman would say. Ceea ce e ce ar spune o femeie în mod normal. But more and more of our men are just listening more to their intuitive nature as well. Dar din ce în ce mai mulți bărbați își ascultă natura intuitivă mai mult acum. And with these energies coming in through the sun, not only are they activating or bringing into divine marriage left and right brain hemispheres in everybody, Și aceste energii nu doar că activează și aduc emisfera dreaptă și emisfera stângă în căsnicia divină pentru noi fiecare, they're really changing our physical bodies. dar ne și schimbă corpul fizic. You know, our physical bodies are being bombarded by these really high frequencies now. Corpurile noastre fizice sunt acum foarte bombardate de frecvențele înalte. I'm seeing a lot of change in people. For example, how many of you here can at times just feel so tired for no reason? Și am văzut multe schimbări. De exemplu, câți dintre voi vă simțiți obosiți din senin fără niciun motiv? Hands right up. Mâna sus. Nearly everybody. Aproape toți. You know, me too. Și eu. And it just feels like you can't do anything, you've just got to sleep and sleep. Și doar simți că nu mai poți face nimic, trebuie doar să dormi. How many of you are getting a lot of pain in the back of your head? Câți aveți durere la ceafă? Yeah, and you can feel it across the Și o shoulders. puteți simți și pe umeri. That's another symptom of the downloading of these really high frequencies. E un alt simptom al downloadării acestei energii înalte. How many of you, when you are in meditation, you can feel a lot of energies pinging almost through the brain? Dintre voi, în meditație, simțiți energia cum circulă prin creier. Yeah, hands right up. Mâna sus. Yeah, very common. How Foarte many des. of you are getting almost like fluttering sensations through the head, like you're being caressed by an angel almost? Mulți aveți senzații de mângâiere, ca și cum v-ar mângâia un înger în spate. Any of this fluttering? Ați simțit și energia asta? Yeah, again, that's our sensitivity to energy. So how many of you are finding that there are certain foods that you are eating, but you immediately bloat and the body's almost rejecting? Câți dintre voi simțiți că anumite mâncăruri pe care le mâncați vă balonează imediat ca și cum corpul vostru le respinge? Hands right up, everyone. Mâna sus din nou. Again, most people. Aproape toată lumea. And how many of you are feeling that or being called now to make the body more alkaline? You're drinking more lemon water, for example. Câți dintre voi simțiți că acum aveți nevoie să alcalinizați mai mult corpul, de gen, beți mai mult apă cu lămâie? Hands right up. Yeah. Mâinile sus. This is happening all over the world. Asta se întâmplă peste tot în lume. And what's so interesting is it's a time of the revelation, not the creation. Și ce e interesant este că e o vreme a revelării și nu a creării. Everything is in place now. It has been created. Totul deja e la locul lui, a fost creat deja. We're now in a time of great revelation. Și acum noi trăim vremea unei mari revelații. Revelation of completely different ways to be. O revelare a unui mod nou de a fi. And one of the things that is being revealed to us that the body is very particular now regarding what it wants you to take regarding physical food. Și unul din lucrurile care acum ni se arată e că al nostru corp vrea mâncare foarte specifică. Many people's bodies are rejecting dairy products, Multe corpuri resping hrana pe bază de lactate, gluten, pe bază de gluten, meat-based products. pe bază de carne. People I know who used to love alcohol, they can't drink alcohol anymore. Mulți oameni pe care îi cunosc care iubeau alcoolul acum nu mai pot bea. And the angelics have been saying to me that every single human being's body now on earth is ready for a liquid-only diet. Și îngerii mi-au spus că acum pe pământ corpul fiecărei ființe e pregătit pentru a avea hrană bazată doar pe lichide. When they told me this, I said, I don't believe you. Și când mi-au spus, am zis nu vă cred. And then they said, well, you weren't listening. Și ei mi-au zis, păi nu ne asculți. We didn't say people were emotionally ready. N-am spus că oamenii sunt pregătiți emoțional We pentru asta. didn't say people were mentally ready. Sau mental. We just said people's physical bodies are ready. Ci doar că pentru ei corpurile fizice sunt pregătite. In other words, your whole physical structure now, because of this solar flare feeding, În alte cuvinte, acum toată structura voastră fizică, datorită hranei din exploziile solare, can handle a much lighter diet.
poate face față unei diete mult mai ușoare. So they're inviting us to be very, very aware of listening to what your body actually wants. Și atunci ne invită să fim foarte conștienți și să ascultăm ce vrea de fapt corpul cu adevărat. For example, as I've shared with you for years, De exemplu, așa cum mulți ani v-am împărtășit, people have such a habitual addiction to certain things. oamenii au dependențe din obișnuință față de anumite lucruri. They said, oh, 8 o'clock, breakfast time, De gen, e 8 mic dejun, 1 o'clock, lunchtime, 1 prânzul, 7 or 8 o'clock at night, dinner time. 7, 8 cina. Who says? Cine zice asta? Really, who says? Chiar cine vă spune asta? It's just a habit. E doar un obicei. What if you did something different? Cum ar fi să faceți ceva diferit? What if at breakfast time Cum ar fi ca la vremea micului dejun you stopped, să vă opriți, connected as the being, the divine beingness you are in this temple, and said to the body, hey, body, are you hungry? să vă conectați ca ființa divină care sunteți în acest corp, templu, și să întrebați, ei, corpule, ți-e foame? And listen. Și să ascultați. And maybe the body goes, no. Și apoi poate corpul vă spune nu. Then why feed it? Atunci de ce să-i dați mâncare? It just told you it's not hungry. Doar v-a spus că nu e foame. But what if it says yes? Și dacă ar spune da, And then you go back into the habit of thinking, oh, that's what I should have for breakfast. cădeți din nou în obicei, uite, asta ar trebui să mănânc la mic dejun. What if you stop that and just said, okay, body, you said yes, now I'm asking you, what do you want? Ar fi să întrerupeți acel obicei și să spuneți, ok, corpul, ai spus că vrei mâncare și te întreb din nou ce-ți dorești să mănânci. And maybe it would just say, I want an apple. Și poate v-ar spune vreau un măr. And that's it. Și asta e tot. So we're being really guided to listen to our bodies now, because it's our bodies that are also making this adjustment into higher flows of unity consciousness to follow the call of our heart. Deci suntem foarte ghidați acum să ne ascultăm corpul, pentru că el ne transmite și e foarte conectat cu conștiința să urmeze chemarea inimii noastre. In this meditation, În această meditație, how many of you could feel when you were saying, I love you, I love you, I love you, into the body temple system, you could feel it responding? câți dintre voi ați putut simți în sistemul de temple al corpului fizic, atunci când ați spus te iubesc, te iubesc, te iubesc, cum răspunde? Hands right up. Mâinile sus? What a simple breakfast. Ce mic dejun simplu. Now, if your body isn't responding and you're not feeling it, it's just because it may not even believe you. Dacă nu vă răspunde corpul și nu simțiți asta, poate e pentru că el pur și simplu nu vă crede. You know, many people have lived so disconnected with their body system, and they've said the most terrible things to their bodies for so long, so much judgment. Mulți oameni au trăit atât de mult timp foarte deconectați de corpul fizic și i-au spus corpului atâtea lucruri îngrozitoare și judecăți, Particularly women. mai ales femeile. And then when we start saying, I really love you, I love you, I love you to the body goes, I don't know. Și când începem să spunem corpului te iubesc, te iubesc, te iubesc, te iubesc, corpul zice, nu prea cred. You don't really treat me kindly. Chiar nu mă tratezi cu blândețe. You never stop to listen to me. Niciodată nu te oprești să mă asculți cu adevărat. I don't know if I believe you. Nu știu dacă te cred. And it's so important that we say these I love yous from the divinity we are, not from the human self. Și atât de important să spunem aceste iubesc din divinitatea care suntem și nu din sinele uman. And how many of you, when we took this meditation out to just focus on family, friends, you could feel yourself saying these words with feeling and feel them responding? Câți dintre voi ați putut simți atunci când am transmis te iubesc familiei, cum simțiți asta cu adevărat și cum vi se și răspunde? Anyone feel Mâinile that? sus? Yeah. Și ne-a simțit? Such good food for the family. E o hrană așa de bună pentru familie. How many of you have family and friends who are suffering right now Câți aveți prieteni sau membri ai familiei care acum suferă, and struggling? care se zbat? What do they need from us? Ce au nevoie de la noi? More dogma, Mai multă dogma, spiritual realities, realități spirituale or just love? sau doar iubire? To listen, Să-i ascultăm, support. să-i susținem. It's such a beautiful thing just to say from your heart. You don't even have to say it out loud. E un lucru așa de frumos să le spuneți din inimă, nici măcar nu trebuie să o spuneți cu voce tare. So we went on. We said this love to all the children in the world, then all around the world, then into the multidimensional realms. How many of you could feel
the truth of these words, I love you, and then feel energy coming back to you. Și apoi am mers mai departe, am extins această iubire către toți copiii lumii și în multidimensiuni. Toți dintre voi ați putut simți cum o transmiteți și cum ea se întoarce la voi. Yeah. Isn't that nice? Nu așa că e frumos? So simple. Atât de simplu. This reality of I love you, I love you, I love you comes from this. Această realitate, te iubesc, vine de aici. I was guided to paint this a few years ago, and it was how the Divine Mother wanted to be portrayed. Eu am fost ghidată acum câțiva ani să picteze asta și e modul în care Mama Divină își dorea să fie arătată. And you'll see there's a lot of blue energy. In fact, she wanted to be painted with blue, almost looking tribal. Vedeți că e foarte mult albastru, ea chiar și-a dorit să fie pictată cu mult albastru, arată aproape tribal. Because as you know, we have 3 mothers. Pentru că așa cum știți, avem 3 mame. We have that infinite love of the divine feminine, Iubirea infinită a divinului feminin, whose love brought all of creation into being. în care iubire ne-a adus pe toți și toată creația într-o From ființă. that love came the light. Din această iubire a venit Then lumina. we have planet Earth, Voi avem planeta Pământ. this incredible planet here that the Divine Mother is embracing. Această planetă incredibilă aici pe care Mama Divină o îmbrățișează. She's our second mother. Și ea e a doua noastră She's mamă, given us all the elements care ne dă elementele, so we can have bodies. ca noi să avem corpuri. Without the elements of Mother Earth, we couldn't have bodies. Fără elementele Mamei Pământ, noi n-am putea avea And corpuri. the tribes of our world, they know this. Triburile lumii noastre știu asta. The indigenous elders, they know the preciousness of Mother Earth. Bătrânii știu cât de prețioasă e Mama Pământ. They know how to live in harmony upon her. Știu cum să trăiască în armonie pe So Pământ. the indigenous people are very honoring of Mother Earth. Și aborigenii chiar onorează foarte mult Mama And Pământ. so that's why in this painting the Divine Mother wanted to honor almost the tribal natures who care, are the caretakers for our planet. Și de asta în tablou Mama Divină vrea să onoreze aceste energii tribale care sunt îngrijitorii And planetei then of noastre. course we have our own physical mother, Și apoi avem și mama noastră fizică, who bineînțeles, is also worthy of great love care și ea e vrednică de multă iubire, for bringing us into this world. pentru că ne-a adus pe acest pământ. So from here, Deci de aici, we want to just bring some of you up to date with the current messages from the Divine Mother. aș vrea să vă informăm pe unii dintre voi cu mesajele Mamei Divine. We shared some of this last year, Am mai împărtășit asta și anul trecut and we want to share it again. și vrem să împărtășim din nou. How many of you have committed your life to pure-hearted, selfless service? Câți dintre voi v-ați dedicat întreaga viață către un serviciu lipsit de egoism? If you haven't, you might like to. Dacă nu, poate că vreți să faceți asta. And what this simply means is when we decide to go out of the game that's all about me, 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 and we focus more on the we, Ce înseamnă asta? E că atunci când ne hotărâm să ieșim din jocul eu și ne focusăm mai mult pe noi, how can we allow our presence here to be really nourishing one for all kingdoms? când permitem prezenței noastre aici să fie hrănitoare pentru toate tărâmurile, When we make that decision, we automatically attract an incredible power. când luăm această decizie, noi atragem automat o putere incredibilă. And that's the power of grace. Și asta e puterea grației. How many of you have experienced grace in your life? Câți dintre voi ați trăit grație în viața voastră? Isn't it addictive? Nu e așa că devii dependent? Don't you love it? Nu vă place? What a way to be. Ce mod extraordinar de a fi. Everything's so smooth. Totul e atât de ușor. Everything you need comes to you before you even know you need it. Tot ce ai nevoie vine la tine încă dinainte să știi că ai nevoie. But that's only an energy that comes when we commit to living our lives together in a way that's beneficial for all. Dar e doar o energie care vine la noi atunci când ne dedicăm viața să trăim într-un mod benefic pentru întreg. It's like lubrication in life. E ca un lubrifiant în viață. Fills our hearts with gratitude. Ne umple inimile cu recunoștință. So these last few years, Deci în ultimii ani, one of the things the Divine Mother's been saying is, can we love all of our brothers and sisters in this world unconditionally?
Unul din lucrurile pe care mama divină ni le-a spus e putem să ne iubim toți frații și surorile de pe planetă necondiționat? And when I ask this of some people, they go, no. Și când întreb asta, unii oameni spun nu. There are many people in this world I do not like. Sunt mulți oameni pe planetă care nu-mi plac. I do not agree with. Nu sunt de acord cu ei. They're impossible to love. Sunt imposibil de iubit. And that's our normal human reaction. Și asta e o reacție umană normală. You know, coming from our human self, we have our judgments and we have our limitations. Vine din sinele nostru uman, noi avem judecățile și limitările noastre. When we meditate and we think back to our true nature, dar când medităm și ne scufundăm din nou în natura noastră adevărată, which is the purpose of meditation, to merge back to the truth of who we really are, care e scopul meditației, să te recontopești cu adevărul a ceea ce ești then tu, we find an infinite capacity to love. atunci găsim o capacitate infinită de a iubi. And so the messages of the Divine Mother these last few years have been very simple. Și mesajele Mamei Divine în ultimii ani au fost simple. She says, firstly, Ea ne zice, we întâi, need to be flexible. avem nevoie să fim flexibili. So many changes in our world. Sunt atâtea schimbări în lume. How many of you are watching things happen so quickly you can't even keep track of them? Ați observat că lucrurile se schimbă atât de repede că nici nu puteți să le țineți pasul. Are you finding that? Ați descoperit asta? Everyone is. So we're being asked to be absolutely flexible, Ni se cere să fim foarte flexibili, almost like wind that blows through grass. aproape ca și cum vântul suflă prin iarbă. Be rooted in our true nature Să fim înrădăcinați în adevărata by noastră. meditating upon it, merging back with it. Să medităm la ea, să ne recontopim cu ea And then be very flexible. și apoi să fim foarte flexibili. And the next word in English I like is fluid, like flow like water. Următorul cuvânt în engleză este fluid. To be absolutely flexible and really fluid. Să fii fluid, să flugi ca și apa, să fii Things- foarte flexibil. Things are changing so fast. Lucrurile se schimbă atât de repede. And it's not a time now of strong mental analysis. Și acum nu e vremea pentru o analiză mentală puternică. We're going to find things happening in our world that the monkey mind cannot keep on top of. Vom descoperi că se întâmplă lucruri în lume cu care mintea maimuță nu poate ține And pasul. the more we try to analyze and judge, the more we're going to perpetuate the games of duality and separation. Cât încercăm mai mult să le analizăm și să le judecăm, cu atât mai mult vom perpetua jocurile dualității și separării. Flexibility, Deci flexibilitate, fluidity. fluiditate. And the last one is to have fun. Și al treilea e să ne distrăm. How many of you are really having fun now in life? Câți dintre voi vă distrați cu adevărat în viață acum? More fun. Mai multă distracție și mai mult. We've been doing such work for so long. Am muncit atâta timp. You know, many of you have been in service for lifetimes. Mulți dintre voi ați muncit vieți întregi. With this energy of fun, Această energie a one distracției, of the things the Divine Mother keeps stressing unul din lucrurile pe care le tot spune Mama Divină, is fall in love with life. este să vă îndrăgostiți de viață. Give yourself permission Să vă dați voie to really fall in love with life. să vă îndrăgostiți cu adevărat de viață. And it's so easy. Și e atât de ușor. For example, De exemplu, if we are intelligent, if we're cellular structure, dacă noi suntem inteligență, structuri celulare, pulsating in an ocean of love, care pulsează într-un ocean de iubire, pulsating in an ocean of infinite intelligence, pulsând într-un ocean de inteligență infinită, and that infinite intelligence is always listening to us, și această inteligență infinită ne ascultă mereu responding to our dominant thinking and feeling și patterns, ne răspunde permanent tiparelor de gândire și then all we need is clarity. emoții dominante, tot ce avem nevoie e claritate. For example, De exemplu, show me arată-mi, evidence arată-mi dovezi of true unity consciousness on earth now. ale conștiinței unității adevărate pe pământ acum. Do you like that? V-ar plăcea asta? We're talking to infinite intelligence, the Vorbim. quantum field. Vorbim cu inteligența infinită, cum cuantic, Show me și îi spunem cere, evidence arată-mi of true unity consciousness dovezi ale conștiinței unității on adevărate earth now. pe pământ acum. Yes? Da? We say it with feeling. Yes, yes, yes. Putem spune asta Yes, simțind cu yes, adevărat? yes. Da, da, da. Yes, yes, yes. Simțiți și Lock voi? it in, lock it Da, in, da, lock da. it in. Ancorează, ancorează, ancorează. Show me
Arată-mi Shambhala. Shambhala. Now, Acum. show me Arată-mi heaven on earth. Raiul pe pământ. Now, Acum. I'm ready to see it. Sunt gata să văd asta. I'm ready to experience Sunt it. gata să trăiesc asta. I'm ready for this to be my dominant reality. Sunt gata ca asta să fie realitatea mea dominantă. How does your heart feel? Cum simte inima voastră? Yes, yes, yes. Da? Da, da, Yes, da? yes, yes. Da, da, da. Lock it in, lock it in, lock it in. Ancorează, ancorează, ancorează. Shall we do it again? Repetăm? Can it be this simple? Poate să fie atât de simplu? Show me. Arată-mi. Show me. Arată-mi. I'm asking. Cer. I want to see the Shambhala matrix. Vreau să văd matricea Shambalei. I want to walk in this reality Vreau să umblu în of această heaven on realitate earth. a raiului pe pământ. Now, Acum. show me unity consciousness. Arată-mi conștiința unității. Show me the compassionate nature in all. Arată-mi natura Show me the good in all. în toți. Show Arată-mi me the God in all. bunătatea și Dumnezeu I'm în ready. toți. Sunt gata. Yes, yes, yes. Gata? Da, da, da? Da? Yes, yes, Da, yes. da, da. Lock it in, lock it in, lock it in. Ancorează, ancorează, ancorează. Can it be that simple? Poate fi atât de simplu? Of course it Da, can. bineînțeles. Nothing complicated. Nimic nu e complicat. Nothing complicated. Nimic nu e And you complicat. know, when we make these statements of power, as you know, with real hard feeling, immediately the energy within you and around you starts to change. Și știți, când facem aceste declarații cu putere, simțim cu adevărat, energia și realitatea în jurul vostru se schimbă imediat. Show me Arată-mi heaven on earth. raiul pe pământ. Now, Acum. do you feel it? Simțiți asta? Do you want it? Vreți asta? Yes? Da? Show me. Arată-mi. I'm ready. Sunt gata. I want to experience Vreau să experimentez heaven on earth. raiul pe pământ. Right now. Chiar acum. Show me. Arată-mi. I'm ready. Sunt gata. Yes, yes, yes. Da, da, da? Lock it in, lock it in, lock it in. Ancorează, ancorează, ancorează. I can see some of you are like, yep, yep, and others you, oh, I'm not sure if it's that easy. Poți vedea că unii dintre voi sunteți da, da, alții, nu cred să fie așa simplu. Like, really? Serios? Yes, really. Da, serios. My specialty is interdimensional energy field science, and in the fields of the highlight science, everything comes into manifestation when your hearts are pure and you really want it, and it's good for human evolution. Specialitatea mea este știința interconectării interdimensionale și știința luminii înalte. Și atunci când cer ceva cu adevărat, vine într-o manifestare atunci când inima ta este curată. Isn't that nice? Nu e așa că e frumos? What are you ready for in Romania? Pentru ce sunteți gata acum în România? You ready for true unity consciousness to spread through this land? Oare sunteți gata ca acum să se răspândească pe aceste meleaguri conștiința adevărată a unității? Yes. Da? Yes. Da? Yes. Da? Are you ready to see the Sunteți gata? God in everybody? Să vedeți pe Dumnezeu în toți? Yes. Da? Yes. Da. Yes. Da? Are you ready to see the good in everybody? Sunteți gata să vedeți binele în toți? Yes. Da? Yes. Da. Yes. Lock Da. it in, lock it in. Ancorează, ancorează, ancorează. Are you ready for the true beloved? Sunteți gata să vedeți adevăratul iubit? The blossoming of the Christed heart within you. Înflorirea inimii cristice înăuntrul vostru. You ready? Sunteți gata? Yes. Da. Yes. Da. Yes. Da. Lock it in, lock it in. Ancorează, ancorează, Lock it in. ancorează. Doesn't have to be complicated. Nu trebuie să fie complicat. It really doesn't. Chiar nu trebuie. We don't have to study thousands of years of religious texts and dogma. Nu trebuie să studiem mii de ani de texte și dogme religioase. We don't have to make our spiritual journey complicated. Nu trebuie să ne complicăm călătoria spirituală. Life is spiritual. Viața e spirituală. Somebody said to me in the break, Cineva în pauză mi-a zis, I'm in love with a man, sunt îndrăgostită de un bărbat, but he's not spiritual. dar nu e spiritual. How do I make him spiritual? Îl pot face spiritual. Do you like that question? Vă place întrebarea? Do you know the key to that? Știți cheia la asta? Appreciation. Apreciere. Do
Just appreciation. Doar apreciere. So many women come to me and they complain about their man. Atât de multe femei vin la mine și se plâng de bărbații lor. Do you know appreciation has the same vibration of unconditional love? Știți că aprecierea are aceeași vibrație ca și iubirea necondiționată? And many of you know that some time ago, Mulți dintre voi știți că acum ceva timp, you know I've been meditating myself for over 4 decades. știți că eu am meditat mai mult de 40 de ani deja. When I began my meditation at age 16, Și la 16 ani când am început meditațiile, the first day I meditated, prima zi în care am meditat, my whole body exploded with light. corpul meu a explodat cu lumină, My whole being exploded with wave after wave after wave of the purest love. întreaga mea ființă a explodat cu valuri după valuri după valuri din cea mai pură iubire. And for me it was such a revelation. Și pentru mine a fost așa o revelație. It's like, I'm not a 16-year-old girl. Nu sunt o fetiță de 16 ani. I'm a being of endless love and endless light. Sunt o ființă de iubire nesfârșită și lumină nesfârșită. For me, even though it only lasted seconds, Și pentru mine, chiar dacă a durat câteva secunde, for me it was enough to just become completely addicted to divine love. a fost suficient ca să devin total dependentă de iubirea divină. And to say, wherever that's come from, I want more. Și să spun de oriunde vine asta, mai vreau. I want more. Mai I vreau. want more. Mai vreau. And that's in alignment with Jesus saying, ask and you'll receive. Și asta este în aliniere cu ce spunea Iisus, cere și ți se va da. And so my antenna got locked into the more of divine love. Antena mea s-a fixat spre a căuta mai mult din iubirea divină. As I practice the lifestyle that we promote, Și pe măsură ce practicam acest stil de viață pe care îl promovăm, which gave my body the freedom from all hungers, including physical hunger, care i-a dat corpului meu eliberare de orice fel de foame, inclusiv cea fizică. like all of you when you follow the divine heart's call, Așa cum toți, când vă urmați chemarea inimii divine, I became peaceful, happy, am devenit și eu heart filled with gratitude, life filled with grace. plină de pace, fericire, cu multă recunoștință și grație în viața mea. One day in meditation, as some of you know, Și într-o zi în meditație, cum unii deja știți, I received the guidance that for 1 year, am primit ghidarea ca un an I was just to meditate on the energy of appreciation. să meditez la energia aprecierii. Just appreciate everything. Timp de un an să apreciez orice. When there was bad weather and lots of rain, Și când era vreme rea și ploua mult, instead of complaining în loc să mă plâng and longing for sunshine, și să tânjesc după soare, just to appreciate the flooding and the rain, să apreciez inundațiile și ploaia. to appreciate everything about my husband, Să apreciez totul despre soțul meu. everything, Totul. all the wonderful things. Toate lucrurile minunate. Just appreciate. Doar să le apreciez. To appreciate everything about my children Să apreciez totul la copiii mei and friends și prieteni and this world și la lume and life. și viață. And it was so interesting. Și a fost așa interesant. 1 year Un an, meditation meditație and focused only on appreciation. și concentrare doar pe apreciere. At the end of that year, La sfârșitul acestui an, I found my happiness levels had doubled. am descoperit că nivelurile mele de fericire se dublaseră. My husband's happiness levels had definitely doubled. Și nivelurile de fericire ale soțului meu se dublaseră. And I watched my family Și mi-am privit and my familia husband just și soțul blossoming, înflorind, transforming. transformându-se, No judgment, fără judecată, no eyes of criticism, fără privire critică, no judgment, fără judecată, just absolute appreciation. doar apreciere absolută. Okay? No saying this one's spiritual and that one's not. Everyone's spiritual. Fără să spun ăsta e spiritual, ăla nu, toată lumea e spirituală. Everyone's deeply spiritual. Toată lumea e profund spirituală. I'll show you a very deep spiritual act. Are you ready? Vă arăt o acțiune foarte profund spirituală. Sunteți gata? An incredible spiritual act that is nourishing our world. O acțiune incredibil de spirituală care ne hrănește lumea. Ready? Sunteți gata? Ok. Little old lady. Doamnă bătrână, That could be me. I'm nearly 60. care pot fi eu, am aproape 60 Let's de say ani. older. Hai să zicem o bătrânică și mai bătrână. Here's a cat on the lap. Are o pisică în brațe.
What an incredible spiritual act. Ce gest incredibil de spiritual. Unconditional love for cat. Iubire necondiționată pentru pisică. Cat purring, the purring vibration healing the woman's body. Și pisica toarce și sunetul, vibrația torsului pisicii vindecă. As you know, when a cat purrs, it heals. Știți cum vindecă asta? Corpul femeii. So unconditional love, Deci iubire necondiționată. releasing unconditional love back. Pisica eliberează iubire necondiționată. Two life forms engaged in unconditional love. Sunt două forme de viață angajate în iubire necondiționată. Practicing the principles of Jesus. Și practică principiul lui Isus. When two or more gather in my name, I will be there, and the name of the Jesus and the Christ is pure unconditional love. Când doi sau mai mulți se adună, în numele meu voi fi acolo și numele și energia lui Hristos este iubire necondiționată. So, Deci, amazing spiritual practice. o practică spirituală uluitoare. But in human mind, you might think, oh, that woman doesn't meditate, she gets cranky at the neighbors, she's not spiritual. Dar în mintea umană o să ziceți, femeia nu meditează, e doar arțăgoasă cu vecinii, ea nu e spirituală. A baby, Un bebe, newborn baby, nou născut, mother, father, mamă și tată, îl țin în brațe. it's a spiritual service. E un serviciu spiritual. An exchange of pure unconditional love. E un schimb de iubire necondiționată. How beautiful. Cât de frumos, How nourishing. cât de hrănitor. Vibrations coming off that couple, Vibrațiile care vin de la acel cuplu feeding the world hrănesc lumea with pure unconditional love. cu iubire necondiționată pură. Everything's spiritual. Totul e spiritual. A couple Un cuplu making love, care face dragoste, pure heart connection, conexiunea inimii, spiritual act. e un act spiritual. How beautiful. Cât de frumos. Everything is spiritual. Totul e spiritual. It's just attitude. E doar atitudine. So the question goes, Deci întrebarea rămâne, what do you want, Romania? ce vreți, România? What energy do you want to contribute collectively through Europe right now? Cu ce energie vreți acum să contribuiți colectiv prin Europa? The migrants aren't coming here, they pass through you. Vin și trec pe la voi, imigranții, They're going to Germany, merg în Germania, they're going to other countries. merg în alte țări. Can we just love them all? Putem să iubim pe toți? With I love you, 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 I love you. Cu te iubesc, te iubesc, te iubesc, te iubesc, te iubesc. Can we love each other? Putem să ne iubim unii pe alții. I love you, I love you, Te I love iubesc, you, te I love you, iubesc, te I iubesc, love you, I love you. te iubesc, te iubesc. No judgment. Fără judecată. Those days are finished if we want them. Zilele acelea s-au terminat dacă noi vrem asta. It's a wonderful opportunity. E o ocazie minunată. Okay. Okay. I know somebody else had a question and I'm down here with the microphones. Is there anything anyone wants to ask before we go on? Mai avea cineva întrebări? Sunt aici cu microfonul. Vreți să întrebați ceva înainte să mergem mai departe? Din sală? Don't be shy. Nu fiți timizi. Yes. Întrebați. Voi zice în română? Am 4 pui de pisică. I have 4 kittens. Vă ofer ocazia unei vieți spirituale. I offer you the chance to a spiritual life. So are you looking for good homes for your Deci kittens? îți dorești case bune pentru pisicuții tăi? Okay, so if anybody wants to do unconditional love per, Dacă vrea cineva iubire necondiționată prin tors, you have the opportunity with aveți these kittens. ocazia cu aceste pisicuțe. Okay, is there anything else anyone wants to ask before we go on? Mai e altceva ce vă doriți să întrebați înainte să continuăm? De sus, da. Upstairs, Jasmuheen. Oh yes, can you... Many people condition love by forgiving. So, especially in our Orthodox culture, she said, we are conditioned to forgive first in order to be able to love.
which is the vibration that you recommend in order to be able to forgive with more ease and bring more love in our hearts? Look, there's so many stages in our evolution, as you all know. Sunt atât de multe etape în evoluția noastră, așa cum știți. How many of you feel that there are still people in your life you need to forgive? Câți dintre voi simțiți că încă sunt oameni în viața voastră pe care aveți nevoie să iertați? Yeah, of course. Bineînțeles. And when we don't forgive, who do we damage? Când nu iertăm, oare cui facem rău? Ourselves. Nouă. Ourselves, we do. Because we hold this energy in our bodies. Pentru că noi păstrăm acea energie în corpurile noastre. And how many of you still find that you're very critical in judgment towards yourself? Și câți dintre voi încă descoperiți că aveți multe critici și judecăți față de voi înșivă? Yeah, many people are. Da, mulți oameni încă. Știu. The journey is an interesting one. Călătoria e interesantă. And I love the teachings of the Christ. I do. They're so true. Și îmi plac învățăturile lui Hristos, ele sunt foarte adevărate. And remember, the Christ always said, when you ask, you'll receive. Țineți minte, Hristos spune mereu că ceri vei primi. Especially when what you're asking for is beneficial for human evolution. Mai ales în ceea ce tu ceri e benefic pentru evoluția umană. And maybe in your prayers it can just be simple to say, teach me how to release all this energy. Poate în rugăciunile tale poți să spui foarte simplu, învață-mă cum să eliberez toate aceste energii. Can you not do Poți să Just nu leave mai... it. Lasă fac poate așa. You know, teach me how to come into that state of unconditional love for myself and for others. Învață-mă cum să ajung în starea aceasta de iubire necondiționată pentru mine și ceilalți. You know, we talked about appreciation. Știam vorbit de apreciere. What if you just practice this for 1 year for yourself? Să practici asta un an de zile cu tine. You know, everything about you, Totul despre tine, just to appreciate. să apreciezi. You know, all the gifts you carry. Toate darurile pe care We're le so ai. quick to judge ourselves Atât de repede ne grăbim să ne and judecăm others. și pe alții. What about if we had this practice here just for 1 year of also appreciating everyone else? Cum ar fi să apreciem timp de un an de zile, să ne apreciem pe noi și pe toți ceilalți. The holy ones that I work with, Sfinții cu care eu lucrez, they've taught me different ways of being to what's normal, you could say, in our world. m-au învățat moduri diferite de a lucra cu ceea ce poți să spui că e normal în lumea noastră. They're great believers in the system we call flooding. Ei cred mult în sistemul pe care îl numim inundație. You know, we have humanity, our human self. Adică avem sinele nostru uman. And after lunch, we want to show you a very powerful new identification. După prânz vă vom împărtăși un mod nou de identificare, But our humanity is there. dar umanitatea noastră e We acolo. have in our cellular structure all these energies Și noi avem în memoria celulară toate aceste from all our energii, experiences. din toate experiențele Our noastre. sorrows, our hates, our disappointments, Durerea, ura, everything. dezamăgirea, Our totul, hurts, our betrayals. suferința, trădările. And over these last years, the Holy Ones have said, look, whatever you focus on is going to become stronger. Și în ultimii ani, Sfinții au spus, uite, la orice te focalizezi și te concentrezi, va deveni mai puternic. Instead of trying to fix your humanity, În loc să încerci să repari faptul că ești om, why don't you just love it? cum ar fi să iubești asta? It is what it is. E așa cum este And focus instead on your divinity. și să te concentrezi pe divinitatea ta. Just focus on making blossom within you the parts of you you want to develop. Să te concentrezi, în schimb, să faci să înflorească acele părți din tine pe care vrei să le dezvolți. We all have these Christed natures. Noi toți avem natura cristică, Can we allow that part of us to blossom? putem permite ca acea parte din noi să And înflorească. when that pure Christed energy blossoms, Și când acea energie cristică pură înflorește, it spirals through us. ea And trece, it recalibrates all of our humanity. trece prin noi în spirale și recalibrează toate aspectele umane. The law of love. Asta e legea iubirii. This one frequency Această o frecvență that when released within us has the power
pe care noi când o eliberăm înăuntru nostru are to puterea smooth out all our inner wrinkles. să înmoaie toate ridurile noastre interioare. Those inner wrinkles are entangled energy in our cellular structure and in our humanity, that energy pool that represents our humanity. Și aceste riduri interioare reprezintă energie blocată înăuntru nostru, care reprezintă aspectele noastre umane. And it's such a different practice. Și e o practică foarte diferită. Just say, from now on, I'm just going to focus on the parts of me that I want to be stronger and to blossom. Spui pur și simplu, de acum înainte mă voi concentra pe acele părți din mine pe care vreau să le cresc și să le fac mai puternice. Remember, Jesus said, everything I have done, you can do and more. Țineți minte, Iisus a zis, tot ce am făcut eu puteți și voi și mai mult decât That atât. I and my Father are one. We are made in the image of the divine. Eu și Tatăl suntem una și noi suntem imaginea Divinului. So what if we spend our time Cum ar fi să petrecem timp cultivating our divine nature, cultivându-ne natura divină, knowing that as it rises and vibrates through us, it puts everything else back into perspective. It harmonizes all of our humanity. știind că pe măsură ce crește și răsare, emană din noi, va acorda totul la natura noastră divină. And there's three things the Divine Mother's been really talking about this year as well. Și sunt trei lucruri despre care Mama Divină a vorbit în acest an. She says, coming in now to our planet, called by our collective hearts, are a whole new consciousness, a whole new flow of A frequencies. spus că acum vine un nou nivel de conștiință și frecvențe foarte noi care sunt chemate de inima noastră divină And spre so planetă. she's inviting us to do three things. Și ne invită să facem trei lucruri. Spend time in silence. Petrecem timp în liniște. Spend time in solitude. 2. Petrecem timp în solitudine. Spend time in stillness. Și 3. Petrecem timp în nemișcare. People are being called to silence, they're being called to solitude. Oamenii sunt chemați spre liniște, solitudine. At home, perhaps. Acasă, But poate. they're still busy. Dar încă sunt ocupați. This last one, stillness, is important. Și ultima, nemișcarea e foarte importantă. When you're silent, Am spus, când ești în liniște, yes, you can hear the language of God. da, poți auzi limbajul lui Dumnezeu. And when you're in solitude, Și când ești în solitudine, you're not so easily distracted by things, nu ești distras așa repede de lucruri, particularly other people. mai ales de alți oameni. And when you're still, Dar când ești so when nemișcat, you're silent and still and in solitude, you'll allow yourself to be infused by these new energies. dar când ești în liniște, solitudine și nemișcare, îți dai voie să fii infuzat cu aceste And energii. because you're silent, still you sense them. Aceste energii noi și în liniște le simți. Right now, our world is being washed with particular frequencies. În liniște și nemișcare le simți. Și acum lumea noastră este inundată cu And the visionaries among you may have seen this. frecvențe spirituale. Coming through from the Elohim, Poate ați văzut asta, venind de la from Elohim, that frequency field. din acel câmp de frecvență. And you know the Bible talks a lot about the Elohim. Știți cum Biblia vorbește mult de Elohim? Because of what we've requested in our hearts on planet Earth, Pentru că noi am cerut în inimile noastre pe planetă, the Elohim have actually begun to release waves after waves after waves of like little golden dust. și Elohim au început să elibereze val după val de un fel de pulbere aurie And these little golden dust balls, și aceste particule de pulbere aurie you can see them when you're in silence, stillness, solitude. le poți vedea atunci când ești în liniște, solitudine și nemișcare. And they're washing through all levels of creation and coming in through our sun. Și ele curg prin toate tărâmurile creației și prin soare And they're carrying new blueprints. și poartă amprente noi. Every little golden ball is carrying light packets of information. Fiecare particulă aurie are pachete de informație. And this light packet of information are the blueprints for new ways of being on planet Earth. Și aceste pachete informaționale sunt un fel de ADN pentru un nou mod de a trăi pe planetă. We've called collectively.
pe care noi colectiv le-am from chemat our hearts. din inimile noastre. Show us how to live in peace. Arată cum să trăiesc în pace. Show us how to take care of the women and children and everyone in our world who wants shelter and food and holistic education. Arată-ne cum să avem grijă de femei, copii și oricine din lume are nevoie de hrană și educație holistică și Show acoperământ. us methods for long-term resource sustainability. Arată-ne metode de a avea un trai sustenabil și resurse. Show us how to eliminate global warming and care for our environment. Arată-ne cum să eliminăm încălzirea globală, să avem grijă de mediu. Show us how to love each other. Arată-ne cum să ne iubim unii pe alții. Show us how to respect each other. Arată-ne cum să ne respectăm unii pe alții. Have these been prayers in your heart? Au fost astea rugămințe în inimile voastre? Anyone have these questions? Au avut cineva întrebările astea? Everyone, at some point. La un moment dat. Especially when we've gone beyond the me game of struggling to survive. Mai ales atunci când suntem prinși în jocul eu și de supraviețuire. That stimulated something very interesting from our light being friends, and that's the release directly from the Elohim of wave after this golden dust that you can sense and feel and open to in meditation. Și asta a stimulat un anumit răspuns din partea celor sfinți și mai ales de la Elohim, această pulbere de aur pe care o puteți simți în meditație. And as you are fusing yourself with this, Pe măsură ce vă dați voie să fiți impregnați cu asta being aware that you're being infused with this, și să fiți conștienți că sunteți impregnați cu asta, everything within you is also recalibrating in response to this infusion. totul dinăuntru vostru răspunde și se recalibrează la această infuzie. But intention Dar intenția helps. ajută. Clarity. Claritatea. What do you want to witness in this world? La ce vreți să fiți martori în această lume? We hold in our hands remote control. E ca și cum am ține în mână o telecomandă. Click, click, there's duality. Click, click, dualitate. Click, click, there's heaven on earth. Click, click, raiul pe pământ. Click, click, there's duality. Click, click, dualitate. Click, click, there's heaven on earth. Click, click, raiul pe pământ. Click, click, there's duality. Click, click, dualitate. Click, click, there's heaven on earth. Click, click, raiul pe pământ. How interesting. Ce interesant. What are we clicking ourselves into? Spre ce anume mutăm canalul. What we click into is determined by how we spend our time. La ce mutăm noi canalul e determinat de felul în care noi ne petrecem timpul. Because how we spend our time determines our vibrational frequency. Pentru că modul în care ne petrecem timpul ne determină frecvența vibrațională. And our vibrational frequency is then connecting with the quantum field, Și frecvența noastră vibrațională ne conectează cu câmpul cuantic. which then magnetizes us into certain movies of reality. Asta ne magnetizează în anumite filme ale realității. And now it's just simple choice time. Și acum e timpul unei alegeri simple. Which movie of reality do we want to live in? În ce film al realității vrei să trăiești? Click, click, duality. Click, click, dualitate. How many of you are done with them? Câți dintre voi ați terminat-o cu asta? V-ați săturat de dualitate. War, chaos, poverty. Războaie, haos, Judgment. sărăcie, judecăți. How many of you have done that? Câți dintre voi ați făcut deja asta? How many of you still enjoy that game? Câți dintre voi vă mai bucurați de jocul ăsta acum? It's an interesting movie. E foarte interesant filmul, It's not the only movie. dar nu e singurul disponibil. Click, click, new theatre. Click, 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 new theatre. click, click, un alt. Click, click, there's Shambhala. Click, click, aici este Shambhala. Click, click, heaven on earth. Click, click, raiul pe pământ. Click, click, heart filled with gratitude. Click, click, inima plină de recunoștință. Click, click, life filled with grace. Click, click, viața plină de grație. All of it's controlled by how we spend our time. Și toate astea sunt controlate de felul în care ne petrecem timpul. Very simple. Foarte simplu. Our remote control is how we spend our time. Recomanda noastră e modul în care ne petrecem timpul. So meditation, an important part of this. Meditația e o parte importantă din asta. I want to share with you one perspective before we have a break for lunch. Vreau ca înainte de pauza de prânz să vă împărtășesc o And I perspectivă. really invite you to have a very light lunch. Și vă invit să aveți un prânz ușor, Because when we come back, if you have a big lunch, you're going to be... pentru că la întoarcere, dacă ați mâncat mult, veți adormi. Now, if you like to sleep after lunch,
Dacă vreți să dormiți după prânz, We had a fabulous snorer here in our earlier am meditation, avut didn't un we? sfărăitor fabulos în meditația dimineața. Yeah, it's a beautiful energy field to relax in. E un grup de energie foarte frumos în care să te relaxezi. In this afternoon's meditation, we want to show you Dar după masă vrem să vă arătăm în a meditație simple way that you can heal your body, recalibrate your body, change molecular structure, nourish your body. mod simplu în care vă puteți hrăni, vindeca, schimba structura moleculară a corpului, Identify with the divinity you are more easily. să fiți mai ușor în comunicare cu divinitatea. Nice simple meditation after lunch, really good cosmic lunch, O yeah? meditație simplă după prânz, e un prânz cosmic bun, So don't have too much physical lunch. așa că nu mâncați prea multă hrană fizică. Okay, let's complete with a story. Hai să închei cu o poveste. As you know, my field of research for 22 years is how can a physical body be fed without taking physical food? Așa cum știți, 22 de ani deja am cercetat felul în care un corp fizic poate fi hrănit fără hrană For fizică. the last 22 years, I've had no need to take any physical food. Și în ultimii 22 de ani n-am avut o necesitate să consum hrană fizică. It's an incredible gift. E un dar extraordinar. It wasn't a gift I was looking for, it just came as a byproduct of a spiritual initiation. Nu l-am căutat în mod intenționat, ci doar a venit ca un efect secundar al unei inițiări spirituale. And for a long time I didn't understand it. Mult timp n-am înțeles asta. All I knew was that there's this infinite source of love within that can nourish us and take away physical, emotional, mental and spiritual hunger. Tot ce am știut e că era o sursă inepuizabilă de iubire interioară care ne poate hrăni și ne poate dizolva orice fel de formă de foame fizică, spirituală, We emoțională. now have 55,000 people in the world with this freedom of choice. Și acum avem 54 de mii de oameni pe planetă care au această libertate de a alege. So it's not just me, Deci nu sunt doar singură, it's 55,000 sunt 55 de mii who know they have this freedom. care știu că au această libertate. And what's interesting is many people say when they convert their physical body to be nourished by prana, by the divine forces, Și ce e interesant și mulți oameni observă când își mută corpul de pe sursă fizică de hrană spre prana, the physical body loves it. corpul fizic iubește asta. There's no more digestion. Nu mai are nevoie de digestie. You're in this ocean where these waves of prana flow through you all the time. Dar ești în acest ocean în care valurile de prana curg mereu prin tine. So we like to invite you, Așa că îmi doresc să vă when invit. you hear people say, I've heard about people who don't eat, Când îi auzi pe oameni că spun, am auzit că sunt oameni care nu mănâncă, just say that's not true. să le spui că nu e adevărat. We eat Noi mâncăm. all the time, Noi mâncăm tot timpul. but in a different way. Dar mâncăm diferit. Okay? I eat more than most people Eu mănânc mai mult ca majoritatea oamenilor. because this pranic energy is present all the time, flowing through us all the time. Pentru că această energie pranică e mereu prezentă și curge prin noi. So we eat a lot, Deci mâncăm mult, but it's free food. dar e hrană There's gratuită. no cooking, no shopping, E gratuită, liberă, fără no meal gătit, preparation. fără cumpărături, fără It's pregătit just hrană. a different way of feeding. E un mod diferit de a te hrăni. And people said to me the biggest problem people have is their emotional body's addiction. Oamenii îmi spun că cea mai mare problemă pe care o au este adicția corpului emoțional. Socialization around food De a socializa la masă and the flavor, și de a gusta aroma, pleasure they get. plăcerea pe care o And primești so emoțional. over the last 20 odd years, I've heard people talk more and more about their emotional body as if it's almost a villain. Și în ultimii 20 de ani am auzit oamenii vorbind despre corpul emoțional ca și cum ar fi o ființă rea corpul How many emoțional. of you feel sometimes that you are emotionally sabotaging yourself in certain things? Câți dintre voi simțiți că vă sabotați emoțional Anyone? în diverse situații? How many of you know exactly the perfect life for you to live to be the best version self you can be, but stuff happens emotionally and you don't quite do it? Câți dintre voi știți deja care e viața perfectă, minunată, în care voi să trăiți, dar vă se întâmplă chestii și vă sabotați emoțional și nu faceți asta? Anyone feel like that? Cineva? Simte cineva asta? That's normal with humanity. E normal când ești om. Okay. In our German retreat this year, În retragerea noastră din Germania anul the ăsta, holy beings that I work with came through with a channeled message, and I'm sure maybe tomorrow they'd like to talk to you more directly.
Cei sfinți ne-au transmis un mesaj și sunt sigură că mâine o să vă spună despre asta mai multe. And in the morning they said to me they wanted me to sit and let them talk to the group with a message on cosmic banking. Și dimineața mi-au spus că vor să stau și să vorbesc cu grupul cu mesajul unui banchet cosmic. And I said, really? Cosmic banking? Bancă cosmică și am spus, serios, bancă And they cosmică? said, oh yes, very important message on cosmic banking. Și mi-am spus, da, mesaj foarte important despre sistemul bancar cosmic. And because I know these beings and I trust them, Și pentru că ei am încredere și îi cunosc. I said, okay, you can share your message. Le-am zis, ok, spuneți-vă mesajul. And we want to tell you the synopsis of what they were saying about humanity's emotional body. Vreau să spun rezumatul a ceea ce spuneau ei despre corpul emoțional. They said, firstly, Că întâi, the human system is the most magnificent that has ever been created. sistemul uman e cel mai magnific care a fost vreodată creat. One, you have your breath. 1. Ai respirație And through your breath, you can move yourself into any dimension of existence. și prin respirație te poți muta în orice dimensiune a existenței. All dimensions are available through the breath. Toate dimensiunile sunt disponibile prin It's respirație. your inbuilt access mechanism. Este mecanismul tău înnăscut de acces. It's our click-click, E click-click-ul just the breath. la o respirație. With that beautiful, deep, slow, subtle breath, all the illusion of this world can disappear and you find yourself in the kingdom of heaven on earth, filled with beautiful beings of light, angelics, all that fun stuff. Cu o singură respirație profundă, blândă și subtilă, toată dualitatea asta dispare și te găsești imediat în raiul pe pământ și în toate chestiile alea amuzante divine. That's why there's hundreds of different breath techniques taught in various meditation lineages. De astea sunt mii de tehnici de respirație care se predau în toate tehnicile spirituale. But they said what's so magnificent about the human system Dar ce au spus e minunat la sistemul uman, is that we've been imprinted with a full spectrum with the emotional body. că am fost amprentați cu tot spectrul corpului emoțional. We've got the ability to hate. Abilitatea de a urâ. How many of you have hated things at times in life? Câți dintre voi ați urât ceva în anumite momente din viață? That's being human. Asta înseamnă să fii om. How many of you got really angry sometimes in life? Câți dintre voi ați fost foarte furioși câteodată în viață? Frustrated? Frustrați, Lonely? singuri, Sad? triști, Um, joyful? bucuroși, Blissed out? extatici, Happy? fericiți, So much compassion? cuplini cu compasiune, Love? cu iubire. How many of you have experienced every human emotion that you can? Câți ați experimentat toate emoțiile umane posibile? Yeah. If not in this life, in other lives? Dacă nu în viața asta, în altele. Yeah? Da? And when you dive deeply into these Și emotions, când te scufunzi profund în aceste emoții, what happened? ce s-a întâmplat? Maybe you acted really badly towards somebody. Poate te-ai comportat foarte urât față de cineva, But what happened? dar ce s-a întâmplat? You learned Ai învățat, maybe what not to do. poate ce să nu mai faci, You saw the effect on others. ai văzut efectul asupra altora, You gained wisdom ai câștigat înțelepciune and you gained a virtue. și o virtute. How many of you have gained virtues from diving into the emotional body? Câți dintre voi ați câștigat virtuți prin a vă scufunda în corpurile emoționale? We all have. Noi toți am. We've all gained wisdom, we've all gained virtues. Toți am câștigat înțelepciune și virtuți. So the Holy One said this, Deci cei sfinți au zis, the human heart, inima umană so rich, e atât de bogată vibrating in the heart, și vibrează în inimă is a collection of frequencies of virtues. o întreagă colecție de frecvențe ale virtuții. The human heart is the richest that has ever been created. Inima umană e cea mai bogată din câte au fost create. There is more riches in the human heart than in the heart of any other species of creation. E mai multă bogăție într-o inimă umană decât în orice altă specie a creației, Because you've gained virtues
through often great suffering. Pentru că ați câștigat virtuți, adevărat, adesea prin suferințe multe. The emotional body in a human system is designed for you to dive deep and gain virtues. Deci corpul uman și sistemul uman, emoțional, este conceput ca voi să câștigați virtuți. Now let's say we have 7 billion plus hearts filled with virtues. Și hai să zicem că avem mai mult de 7 miliarde de inimi pline cu virtuți, All these virtues care toate, that every human being has collected, virtuțile pe care le-a adunat vreodată o ființă all umană, of it vibrating together. toate ar vibra împreună. It's the dominant vibration coming off planet Earth now. Și aceasta este vibrația dominantă care vine acum de pe planeta Pământ. Virtues held in the human heart. Virtuțile din inimile umane, Hard won from great suffering, that's true. adevărat că au fost câștigate multe prin suferință, But humanity collectively is the richest through creation dar omenirea, în mod colectiv, e cea mai bogată din creație, because of the virtues we hold in our hearts. datorită virtuților pe care le avem în Now, inimă. that has become a cosmic bank. Și asta a devenit o bancă cosmică. The collective vibration of virtues of the human heart is now sending out this nourishing energy through all the universes. Această vibrație colectivă a inimilor umane transmite toate virtuțile ei prin toate universurile. The human heart collectively is feeding all the universes vibrationally. Și inima umană, în mod colectiv, hrănește toate universurile vibraționale. We are known as the planet with the richest hearts and the most powerful cosmic banking system ever invented. Suntem cunoscuți ca și planeta cu cea mai bogată inimă și sistemul bancar cosmic cel mai puternic inventat vreodată. Now that's a different perspective, isn't it? Asta e o perspectivă diferită, nu-i așa? That the whole purpose of our lives on the planet are just to become rich of heart. Că întregul scop al vieților noastre pe pământ So the emotional body is an incredible tool to be honored. era ca să devenim inimi mai bogate și atunci corpul emoțional trebuie onorat Not to be fought against or rejected. și nu respins sau să ne luptăm cu el. How many of you have made mistakes? You look at life and you could have done that better. Câți ați greșit în viață, vă uitați înapoi și vă gândiți, puteam să fac mai bine acolo. Yeah, of course. Bineînțeles. And yet we learned, we grew, Și totuși am învățat, am crescut din asta. we became richer of heart. Am devenit mai bogați în So inimă. isn't that interesting to think 7 billion plus people now are providing fertilization for creation? Nu e așa că e interesant să ne gândim că peste 7 miliarde de oameni acum aduc fertilizare pentru toată creația? And we think we're crazy. Și noi credem că suntem nebuni. We think we're inadequate. Credem că suntem We nepotriviți. give our power away to beings in unified realms, thinking, well, they're in peace. They know better. Și ne dăm puterea oamenilor din tărâmurile superioare, spunând că ei sunt în pace și știu mai bine ca noi. They've never been this dense. Dar ei n-au fost atât de denși. They've never come this deep into density. Dar ei n-au venit niciodată atât de adânc în densitate. We did. Noi am făcut-o. We did. Noi am venit. As angelic beings, Ca ființe angelice, no one has gone so deep nimeni n-a venit atât de adânc, as we have. așa cum am făcut noi. And we've learned, Și am învățat, and we've grown, am crescut and we're getting wiser, și am devenit mai înțelepți and we're making smarter choices. și facem alegeri mai înțelepte And we've moved out of the me, me, me game, și am ieșit din jocul eu, and we're playing the we game, facem jocul noi, which says, how can we care spune cum putem noi create a world să creăm o lume that brings out the best in all? care scoate la suprafață cei mai bine din toți. That's an interesting question E o întrebare interesantă. to just state. Să o spunem From doar. this moment, Din acest moment încoace I să declarăm, choose to exist aleg să exist in mutually beneficial relationship în relații reciproc benefice with all life. cu întreaga viață. Do you like that? Vă place asta? Let's say it with heart. Hai să o spunem din inimă. From this moment on, Din acest moment încolo, I choose to exist aleg să exist in mutually beneficial în relationship relații reciproc benefice with all life. cu întreaga viață. Show me how. Arată cum. Show me how. Arată cum. Luckily, Ancorează. luckily, Ancorează. luckily. Ancorează. Teach me now.
Învață-mă acum about family harmonics. despre armoniile familiare. How to bring out the best in my family. Familiale, cum să aduc cei mai bine în familia mea la And suprafață. have them bring out the best in me. Și să-i fac pe ei să scoată la suprafață cei mai buni din mine. Do you like that? Vă place asta? Let's say it with feeling. Hai să spunem asta simțind cu adevărat. Teach me now Învață-mă acum about family harmonics. despre armoniile familiei, How to bring out the best in my family. cum să scot la suprafață cei mai buni din familia mea And have them bring out the best in me. și să-i fac pe ei să scoată la suprafață cei mai bine din mine. I'm ready. Sunt gata. Show me how. Arată-mi cum. Lock it in, lock it in, lock it in. Ancorează, ancorează, ancorează. Yes, yes, yes. Da, da, da. It's nice, isn't it? E frumos, nu așa? So simple. Simplu.